Bun venit pe canalul Tarot Lovers, unde misterul întâlnește intuiția, iar magia se împletește cu destinul. Aici fiecare etalare este o călătorie spre tine, spre intuiția ta și spre claritatea de care ai nevoie. Dacă îți dorești ghidare, inspirație sau pur și simplu un moment magic, ești exact unde trebuie. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Etalarea este pentru ascendent, lună, soare în Berbec. Nu uitați, la sfârșit aveți un bonus. Mulți mă întrebați pentru cât timp va fi. Este pentru oricând vizionați această etalare. Poate că e momentul potrivit acum, poate peste câteva zile. Doar doresc comentariile dacă vă apropiați de acea rezonare. 9 de cupe, 5 de bâte, pajul de cupe, puterea, eremitul și moartea. Deci, cu siguranță, un nou început, iar aici aveți justiția. Ceva se finalizează și se face dreptate. Vom avea în relații pus deoparte energia voastră. Ce sfat ar trebui să luați? Am ales aceste cărți pentru că mi-am dat pur și simplu o energie bună pentru voi. Și bineînțeles că veți avea și surpriza. Haideți să clarificăm mai întâi de toate cărțile pe care le avem aici. Să le vedem pe... Avem 9 de cupe, avem 5 de bâte, competiție, avem pajul de cupe, ceva creativ, vei experimenta poate o creștere creativă și bineînțeles că aduce rezultate pozitive în carieră. Puterea, ceva care a fost blocat sau o muncă restantă care va fi finalizată, pentru că aveți moartea, deci se finalizează. Moartea este guvernată de Marte și Chetu și Marte este sfârșitul cursei, să-i zicem. Aici aveți eremitul. Pentru unii dintre voi, eremitul, în primul rând, este guvernat de Mercur și este, de fapt, imaginea semnului zodiacal Fecioară. Atunci când aveți de-a face cu pajul de cupe, moarte, transformare, e posibil, cu cinciul acesta de bâte, unii dintre voi să fie studenți și să prezinte, de fapt, examenele competitive. Cu siguranță aici se vede o mare schimbare, iar noul acesta de cupe este ceea ce îți dorești, bineînțeles, dorința ta. Și aici îți spune că
acest cavaler de monede îți arată că, de fapt, în momentul în care mergi cu pași siguri, este normal să excelezi. Pentru unii pot fi examene, pentru alții poate fi pur și simplu un proiect sau ceea ce dorești să faci pentru a ajunge la acest succes. Regina de bâte este de fapt imaginea voastră. Este promovarea voastră și este garanția cu voi înșivă că veți reuși. Doi de spade. Nu știi pe ce direcție să iei. Pentru că aici este o rutină zilnică sistematică și ai senzația că nu se mai termină. Asul de monede. Dorești să schimbi ceva și să ai un nou început în viața ta? Eremitul îți spune să fii precaut și să vezi toate posibilitățile, pentru că pajul acesta de bâte îți oferă un nou început, dar trebuie să fii sigur că ceea ce vei face va merge mai departe și nu îți va termina, de fapt, un capitol din viața ta. Iar aici aveți doi de cupe. Pentru unii dintre voi poate fi o asociere, pentru alții poate fi, de fapt, munca cu partenerul de viață, care poți obține rezultate pozitive. Fie în carieră, fie partenerul tău are rezultate pozitive în carieră. Dar aici îți spune întotdeauna să știi cum să poți să te folosești, să-i zicem, de energia respectivă de a avea ceva, de a avea succes. Să zicem că vrei un partener de afaceri și știi data de naștere. E bine să știți că din start compatibilitatea datei voastre de naștere cu a partenerului de afaceri vă spune dacă veți pierde tot sau dacă veți câștiga. Și mai sunt niște secrete mici în care vă pot da pur și simplu succesul în mână. Acela este de fapt succesul. Chiar vă invit pe cursul meu de numerologie. Chiar dacă nu ați venit de la început, puteți viziona și veți fi prezenți. Veți învăța lucruri pe care nu le găsiți în cărți. Dar având în vedere că aveți aici doiul acesta de cupe, unii dintre voi poate vă doriți un partener de afaceri. Acel partener de afaceri trebuie să fie compatibil cu multe numere, pentru a fi siguri că va aduce succes. Și mare atenție să fiți umil, pentru că justiția și marea preotasă vă spune că totul e posibil în momentul în care nu dai dovadă de egoism. Și cu siguranță am senzația că de la jumătatea lunii încep ca tot ce a stagnat să ia avânt. Ce avem în dragoste aici pentru voi, cei care fie vă doriți un parteneriat, fie vorbim de relația voastră în sine? Fii foarte atent la stegulețele roșii, adică semnalele pe care le primești, poate că persoana respectivă nu este tocmai ceea ce tu crezi, ce am spus un pic mai înainte. Vedeți voi, moartea este Marte și Chetu. Chetu este nodul sud în astrologie. În orice tip de astrologie o veți lua, el același înțeles îl are. Dar trebuie să știți ceva, că în momentul în care își pune amprenta, are de-a face cu ceva dintr-o viață anterioară. Și pentru unii poate fi un suflet karmic care intră în viața voastră, sau pentru alții poate fi un partener de afaceri care, chiar dacă nu vă face plăcere, veți lua o lecție. Odată ce karma este consumată, mergem înainte, pentru că noi începuturi vor fi. După care va veni momentul în care să ai încredere și să crezi că totul se va schimba. Pentru cei care aveți de-a face cu o relație, posibil să apară cineva din trecut și vă spune să fiți foarte atenți sau să
reîntoarce cineva în viața voastră și să fiți atenți, dar în momentul în care tu ai încredere și, bineînțeles, aduci acea energie pozitivă în viața ta și știi că poți să ai încredere mai ales în tine, dar și în persoana de lângă tine, atunci cu siguranță veți reuși, pentru că doriți un nou început în viața voastră. Și încă ceva, cu moartea și 2 de cupe, posibil să cumpărați chiar un pământ pentru că aveți de-a face cu Marte. Aici este un real estate, să zice. Care este sfatul vostru? TikTok și Poiset. Ia uitați-vă la TikTok. Asta e și lecția ceasului. Cine vrea să facă lecția ceasului. Este extraordinar de frumos să știi să-ți folosești timpul și ce tip de ceas să porți pentru a-ți aduce succes în viață. Și pentru că am studenți în asta, chiar o să aștept în momentul în care unii dintre ei deja și-au cumpărat ceasuri de mână, să vedem ce se întâmplă. Ce vrea să ne spună de fapt acest TikTok? Acest TikTok vă spune de fapt că este timpul și să aveți încredere. Iar Poiset vă spune că acea încredere vine din voi, că vă simțiți bine în pielea voastră și că sunteți gata să faceți orice schimbare în viața voastră. Vedeți voi numărul 30, mai ales în numerologie, nu vă voi spune 48, care are altă nuanță. Asta o veți afla numai dacă sunteți curioși și vreți să faceți cursul de numerologie. Dar 30, am să vă spun 30, măcar unul din ele. Este o persoană care are o fantezie extraordinar de dezvoltată. Este o persoană care nu aleargă după bani. Este o persoană care merge către ceva dificil, încearcă să facă lucruri dificile, chiar dacă nu se așteaptă la mulțumiri și rezultate la care să-i se dea, de fapt, trofee. Ceea ce înseamnă că este într-adevăr timpul, și acela ești tu, să schimbi ceva. Și atunci când te simți bine, bijuteria aceea cred că ești tu. Deci, aș spune că unii dintre voi, dacă vă ocupați de vânzarea bijuteriilor sau vă gândiți la așa ceva, aici a venit momentul și va fi ceva extraordinar de frumos și veți avea un succes extraordinar. Deci v-am dat un tips la numărul 48. Haideți să vedem bonusul. Bonusul, ce trebuie să știți astăzi? Wow, cavalerul de săbii, să acționați rapid. 10 de cupe, va fi ceva legat de o afacere de familie cu un succes extraordinar. Și aici magia își spune cuvântul. Comunicare, totul este în favoarea voastră. Deci, pur și simplu e superb. Vedeți, competiția este mare, dar voi câștigați. Este extraordinar de frumos. Iar pentru unii dintre voi aș spune că veți câștiga un proces. Extraordinar de frumos.
Vă doresc o lună octombrie plină de surprize, pentru că se văd aici. Vă doresc să aveți tot ce e mai bun, să fiți promovați și nu uitați să economisiți bani, pentru că ceea ce văd aici este un câștig din care tu trebuie să-l menții pentru ceva mult mai mare, somptuos. Și a venit timpul să schimbați ceva în viața voastră, pentru că aveți o creativitate extraordinară. Numai bine, la revedere! Sper să lăsați un like sau să vă abonați, acționați clopoțelul pentru a activa, de fapt, tot ceea ce pun pe YouTube. Numai bine, la revedere și puteți vizita Astrovedic. Vă invit la cursurile mele, pentru că aceea este adevăratul noroc și ceea ce doriți voi să faceți în viață.